să trăiască în veci partidul, tricolorul, România, să trăiască Ceaușescu, care ne-a redat mândria de a sărbători unirea și de a ne numi români. Pentru prima dată în istoria sa îndelungată, România nu mai are nicio datorie externă, nu mai plătește tribut nimănui și este cu adevărat independentă și economic și politic. Câte vreme soarele există, în batra nemuririi se împletesc strălucitoarea cale comunistă cu tricolorul nostru românesc. Dragi tovarăși și prieteni, cetățeni ai Republicii Socialiste în România. Ca simpli cetățeni, cu speranța că veți spune odată adevărul și nu veți lucra pentru nimicirea României. E bine, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit. Știți că de-a lungul timpului am reușit, nu știu, am avut privilegiul să invit în cadrul emisiunilor pe care le-am prezentat mulți dintre membrii, să zicem, corpului politic substanțial important al Partidului Comunist Român, chiar și membrii ai familiei Ceaușescu, mulți dintre cei care au activat în anturajul lui sau chiar personaje care au avut, să zicem, un rol în execuția cuplului Nicolae și Elena Ceaușescu în perioada respectivă, șef de servicii secrete. Mă rog, nu am pretenția că l-aduc în premieră în această seară, dar pot să vă spun că voi încerca o abordare inedită, unică, profitând de prezența domniei sale în platoul nostru. Invitatul din această seară a fost consilier de presă al lui Nicolae Ceaușescu, un amănunt extrem de important. Veți afla detalii extraordinare despre viața cuplului dintr-o altă perspectivă. Noi i-am spus ziaristul preferat al lui Nicolae Ceaușescu, pentru că așa face presa, da. Întotdeauna îmbracă o poveste pentru a-i da o formă atractivă. Dumitru Avram, bună seara! Bună seara! Bine ați venit la Mădălin Ionescu Show! Vă mulțumesc! Avem o misiune importantă în seara asta. Mai întâi aș vrea să lămuriți pentru telespectatori ce însemna, ce făceați în calitate de consilier personal al lui Nicolae Ceaușescu. Eu n-am avut, că mi-am pus multă lume. Consilier de presă. Da, n-am avut. Eu am făcut parte din grupul de presă al lui Ceaușescu, da. Grupul care îl însoțea și la un moment dat am trecut la secția de presă unde mă ocupam de cuvântările lui, dar coordonat de Constantin Mitea. N-am avut această funcție niciodată, eram activist la secția de presă. Ați fost și redactor, șef adjunct la Ager Presă. Și am fost și la radio, la comitet de presă, la comitetul central al PCR. Da. Și deputat. Îi scrieți practic discursurile? Deci, Mitea, lucrurile se petreceau cam așa. Mm. Mitea venea și era foarte ocupat. Mitea, cred că a fost unul dintre cei mai influenți oameni din preajma lui Nicolae Ceaușescu. Deși funcția lui nu era foarte mare. Un om extraordinar, un gazetar nemaipomenit, deși funcția lui nu era foarte mare, așa aparent, avea o putere extraordinară. Și hai să începem ca să vă spun așa o mică glumă. La un moment dat eram la CC, el lucra o chestie dată de Elena Ceaușescu și eu cu Marinache și cu alt coleg de-al nostru, Constantin Dumitru, am intrat peste el, ne răsfăța, eram tinerii activiști de acolo și doar și Mitea, suntem cam obosiți, vrem și noi un whisky. Și ăsta, băi, ce plecați de aici, cam treabă. Și în timp ce ne adresa o vorbă dulce, așa cum se obișnuiește între bărbați, ridica receptorul și odată am auzit, da, tovarășa. În timp ce el ne înjura și ne spunea chestia asta, vorbea cu tovarășa. Noi ne-am ascuns,
A venit după noi, ce unde sunt mă dracii? A întrebat pe culoar pe acolo. Și hai să vă dau whisky. Și noi spunem, domnule, dar zic, nu s-a supărat tovarășa nouă, a zis nimic. Hai mă, ce care tovarășa? Când? Păi când ne înjurați, vorbeați cu el la telefon. Nu mă vezi de treabă. Și altă dată am avut, apropo de tovarășa, că nu era atentă la detaliile astea. Mergeam la masă la prânz și acolo mâncau și băieții de la direcția a cincea, care îi asigurau garda. De pază. Doamne, și am dat mâna cu doi dintre ei care mergeau cu ea în mașină și miroseau whisky. Și zic, bă, dar cum beți că nu vă simte tovarășa? Nu, că bea și mama. Mama îi ziceau. Ce mai bea la prânz, bea și ea o țuică și nu știu ce. Și am văzut-o în Bulgaria odată, unde cred că a cunoscut-o pe Baba Vanga. E o poveste interesantă. Și am mai abordat povestea cu ea. La casa lui Zhivkov de la Praveț era o mare adunare. Se spune că Baba Vanga le-a prezis soților Ceaușescu un sfârșit... Da. Nu, asta nu cred. Zice, ei spun că și Atanas, și Boca a făcut chestia asta. Dom'le, Ceaușescu era un tip foarte auster și nu intra în discuții de astea. Eu sunt absolut... Dacă ei au fi fost la vrăjitoare și la țigăncile astea care se laudă că au văzut-o la ghiocul lor, mă rog, se poate, e posibil, deci nu cred că putea. Dar el era un tip foarte auster și nu se... nu se expunea. El n-ar fi suportat să-i spună cineva în față, domne, o să mor de Crăciun, nu știu care, sau nu o să mai fi. Eu de-aia cu Boștină, văd că toată lumea s-a repezit pe Boștină, el spune o chestie acolo care nu e credibilă. Eu, lucrându-i cuvântările și văzând și stând lângă el de sute de ori la vizitele pe care le făcea în țară și în străinătate, îi simțeam limbajul, simțeam orice chestie. Când se punea ceva pe seama lui, simțeam că e artificial și că e creat. Și Boșină povestește la un moment dat că a venit un plic adus de ambasadorul sirian, apropo de situația din Orientul Mijlociu. Ceaușescu i-l-a dat, a plecat la vânătoare, a zis să nu îl dai nimănui, a venit Ceaușesca, a cerut plicul, Boștină nu i l-a dat, că a zis că l-a luat tovarășul, a venit tovarășul, a cerut plicul, dar știți că mi l-a cerut tovarășul și zice, și ce ai făcut? Nu i-l-am dat. Încă, și Ceaușescu mi-a zis, zice, foarte bine ai făcut, că încă mai sunt conducător României. Ceaușescu n-ar fi spus chestiunea asta pentru nimic în lume. Și vreau să vă spun, pentru că... N-avea motiv. Nu, dar nu era genul de om. Ceaușescu, doi oameni au vorbit, pentru mine au rămas emblematici așa, pentru cum l-au caracterizat pe Ceaușescu. Primul a fost Vasile Dumitrescu, care a fost la un moment dat director al Agerpresului, ambasador în Elveția, în Chile, mi se pare. Ăsta l-a descoperit când era la atelierul de cizmărie al cumnatului lui, avea 13-14 ani și zice, dom'le, după felul în care dădea cu ciocanul în cuile alea care intrau în talpă, mi-am dat seama că copilul ăsta e predestinat să lupte, nu e făcut pentru cizmărie, pentru că prea ținea cu ele în gură, le scotea și dădea cu forțele mai... Și al doilea, Dumitru Popescu, care vă spun... Popescu, Dumnezeu. Dumnezeu, făcând o paranteză, eu cred că el a fost ideologul între ideologii cei mai importanți ai socialismului și cred că poate fi pus oricând alături de Milovan Gilas, de sârbul muntenegran, care a avut soarta pe care a avut-o. Ceaușescu, culmea, nu provenea dintr-o familie chiar săracă, adică aveau ceva pământ, aveau numai chiar. Că erau mulți frați. Dar Popescu a zis așa, deci când l-a întrebat la Vinia Betea, păi domnule, era cizmar, era un amărât. Doamna Betea, nu uitați că Ceaușescu a făcut pușcărie politică, n-a făcut închisoare la drept comun. Acolo era într-adevăr o școală. Au fost bonuri că ar fi furat niște geamantane, dar se pare că au fost infirmate de a trăit cu nu știu ce coleg de celulă și așa mai departe. Domnul Mădălin, sunt vreo 1000 de cărți care s-au scris despre Ceaușescu. Mulți nici măcar nu l-au văzut de la televizor. Asta și ce vreau să mă întreb, pentru că ați fost cu el într-o mulțime de vizite externe și aveați și această misiune ca din când în când să-i ajustați discursurile, chiar să-i le scrieți. Limbajul era de lemn, era unul specific regimurilor autoritare, socialiste, așa se vorbea și în Coreea de Nord, așa se vorbea și în China, se vorbea și în Vietnam. Bine, nici acum n-a evoluat. Limbajul diplomatic e oricum prin zona asta. Da. Dar cum mai reușeați din când în când să-i strecurați și câte o nuanță de asta mai plastică, mai atractivă pentru la congrese? Deci el nu dădea cel mai bun făcător de discursuri. Vă era frică să-i scrieți ale lui Ceaușescu? Nu, scriam. Ale lui Ceaușescu a fost Dumitru Popescu, când el era și în perioada de deschidere, suporta metafore, suporta citate din
din poeți, din nu știu ce. Ce se întâmpla? El nu dădea nicio indicație. Spunea Mitea, mâine vorbesc la Consiliul Oamenilor Muncii de Naționalitate, nu știu ce, dar noi aveam un mare avantaj pentru că Mitea primea toate telegramele externe și care vedeau și de la Ministerul de Externe și pe linia securității și pe linia ambasadorilor și atunci aveam o imagine exactă a momentului și ne cam dădeam seama unde vrea să bată. Și atunci, din propria inițiativă, introduceam câte o chestie, câte o chestie nouă. Discursul ăsta legat de achitarea datoriei externe a României, cine l-a scris? Cu achitarea datoriei, da. A vorbit liber. Când a spus el că da. România pentru este că independentă politic și economic nu mai plătește tribut nimănui. Eu am pățit de multe ori, deci când îi scriam toasturile, nu ieșea din text. Mm-hmm. Până la virgulă, da. Se supunea. Era foarte atent la nuanțele astea în politica externă. Dom'le, mi s-a întâmplat de nu știu câte ori să-i scriu, să-i dau lui Mitea câte 40 de pagini, 50 de pagini și el să nu spună decât în începutul din discursul lor, după aia să înflăcara și vorbea liber. De unde era atât de atent în chestiile astea externe? Pe plan intern în problemele de cadrul discursurilor. Da, își dădea drumul, uita, dar era dependent de scris, era dependent de textul scris. Cred că se temea să nu capoteze la un moment dat. Avea Nicolae Ceaușescu conștiința faptului că, din punct de vedere al exprimării, are niște probleme? Eu vreau să vă spun ceva. Eu m-am născut aici la Sătica și eu îi vedeam, eram copil și în fiecare sâmbătă, duminică, de la Dej, Wojtek și toți marii conducători, îi vedeam în fiecare sâmbătă trecând către Snagov, către vilele de la Snagov și lunea venind încoace. Eram student atunci, tatăl meu săracu avea animale și ieșea, se saluta cu Ceaușescu pentru că ieșea cu animale exact între ceea ce Ceaușescu, mă rog, era îl iubea, Ceaușescu a fost foarte iubit atunci și trecea ca să se salute cu el și am văzut când Ceaușescu se uita să-l vadă, îl căuta cu privirea. Eram student, vreau să vă spun că nu mai interesau dezacordurile lui, domnule, patriotismul lui și chestiunea asta care venea din el, se simțea că nu e artificial. Cine a spus? Inteligent a fost. Avea o inteligență extraordinară, da. Și dacă sunt și văd că știți de ele, 13 volume de documente și de analize diplomatice scoase de distinsul diplomat Nicolae Cobescu, un om extraordinar, pe care, din păcate, televiziunile nu l-au chemat atunci când... Apropo de chestiile astea diplomatice, pentru că v-am spus că avem multe, vreau... Deci acolo sunt dialogurile lui cu șefii de stat ai lumii, unde are replici neașteptate, inclusiv cu Olvin Toffler. Paul Vintofler, domnule, l-a pus la punct, l-a inhibat. Care a scris Șocul Viitorului. Asta care a scris Șocul Viitorului și era cu nevasta și la un moment dat... Unul dintre cei mai mari futurologi. Cei mai mari futurologi și asta ca să intre în voie, zice, doar domnul Ceaușescu, să știți că și eu am fost muncitor, am lucrat la o uzină de automobile în America, în tinerețea mea, să-mi câștig bani, să nu știu ce, și știu ce înseamnă muncitorul, ce înseamnă nu știu ce. Zice, când veți ajunge în socialism, o să vedeți care e muncitorul adevărat și care e trăsătorul muncitor. Apropo de vizitele astea externe, au fost, chiar mă uitam astăzi, au fost momente impresionante. Da, da. Ceaușescu, după rezistența pe care au pus-o rușilor atunci când URSS a decis să invadeze Cehoslovacia, a căpătat o aură de dizident în spațiul socialist. Toți l-au cultivat din zona vestică, a avut niște vizite și aici, în țară, și niște deplasări externe extraordinare. Da. A fost momentul lui de glorie. Da, da. Mă uitam pe imagini, și el și ea se îmbrăcau bine, erau destul de cool. Am văzut până în Cehia, la Praga, o conferință de presă la care a participat și Corneliu Mănescu, da, da. În care toată lumea era foarte relaxată, ziariștii într-un stil occidental, fumau, vorbeau cu el... Mi se pare că era un pic gelos pe Corneliu Mănescu și era foarte atent la ce... Da, aici a fost o libertate. Nu Corneliu, eu cred că Ștefan Andrei a fost mult mai spontan și mult mai... Da, e posibil. Și mult mai... Am văzut niște momente oricum interesante care Ceaușescu încerca să vorbească liber. Da, da. Dar da. L-am văzut în aceste deplasări cu Regina Angliei,
Cu, s-a întâlnit cu președintele american Richard Nixon. Da, da. Ăsta a fost primul președinte american care a vizitat România. Dacă nu era Ceaușescu, Nixon n-ajungea în China și nu se armonizau relațiile române. Foarte interesant, pentru că atunci era războiul din Vietnam, da. Și domnule, Nixon l-a folosit pe Ceaușescu. Îl ruga, păi a venit, e un celebru stenogramă a lui, cu primirea lui Kissinger la Ceaușescu, în care Kissinger se ruga de el să-i facă legătura cu Yasser Arafat. Și dar cum vă știți cu Yasser Arafat? Păi zice, a fost săptămâna trecută aici. Dar zice, dar cu Assad al Siriei vă știți? Păi cum să nu, sunt prieteni cu el, ne vizităm reciproc, nu știu ce. Dom'le, ăsta se uita la Ceaușescu ca la un Dumnezeu. El le-a deschis calea către China, către ruși, că și acum toată chestia asta cu... Este foarte important ce spuneți și lucrurile sunt confirmate de realitate. Da, eu vorbesc un pic în mai spontan pentru că nu vreau foarte să ținem... Foarte bine. În 1971, de exemplu, după toată faza asta occidentală în care se întâlnește cu somitățile vestice, poate dăm imagini cu regina Angliei, întâlnirile cu regina Angliei și cu liderii occidentali. Cred că avem deja bucăți. Aici sunt întâlnirile cu Nixon. Întâlnirea cu Nixon o avem. Dar eu am participat. În 1972, americanii au semnat un tratat cu China. Da, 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 da. În care, pentru prima oară, americanii au recunoscut, practic, apartenența Taiwanului la China. Da, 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 da. Pentru că asta îi durea foarte tare pe chinezii în acel moment, îi doare și acum. Da, da. Vestea asta și-o vor regla. Uite aici întâlnirea cu Ei se îmbrăcau bine ceaușești, amândoi. De unde se îmbrăcau? Impecabil. El, ea, din câte știu, mai mergea pe la Paris și mai făcea cumpărături, dar hainele lui, era, tot ce purta pe el, era făcut în țară. Noi, ziariștii, și când lucram la CC, ne îmbrăcam de la FCTB. Luam la prețul de producție de acolo și eram... Ce era FCTB-ul? FCTB era fabrica de confecții București. Vreau să vă spun că toți actorii americani, mari actori americani, pot fi văzut în filmele Remy, cu îmbrăcați în costume românești și în cămăși românești. Noi am avut reprezentanțe ale fabricilor de haine, de confecții și de încălțăminte în America, în Europa Occidentală. Eram foarte tare. Făceam niște costume care erau ultima modă atunci. Acum s-a ales praful de tot. O confecție stăteam foarte bine. Vreau să vă spun o chestie foarte interesantă, că m-am uitat întâi la pantofii noastre. Nu purta decât pantofi cu șiret. Dom'le, și l-am observat, mergeam în urma lui, eram în vizitele astea în țară și l-am dat să oprea, punea piciorul pe bordură și își lega șiretul, pentru că dacă porți șireturi, risc să se mai desfacă, să nu știu ce. Și vă mai povestesc o chestie. Copilul meu se plânge acum că a făcut gută și mi-am adus aminte. Eram într-o vizită în agricultură în Dobrogea. Cred că eram cu prietenul și colegul meu, Ovidiu Marian, un bun prieten și coleg la flacra lui Adrian Păunescu. Dom'le, și la un moment dat m-a apucat o criză de gută. Eu venisem din Serenitate și cumpărasem niște scarpe de ăștia de pânză, care, cum călcam cu ei pe pietricelele alea, pe bolovanii, simțeam o durere de nu mai puteam. Ceaușescu m-a observat și vreau să vă spun că, nu m-a întrebat nimic, nu mi-a zis nimic, dar vreau să vă spun că o oră cât a ținut vizita aia, făcea ce făcea și iar se uita să vadă cum calc și ce e cu mine. Urma a crezut handicapat ceva, dar mă știa că ne vedea la toate vizitele, dar mă vedea suferind și îl simțeam cum vrea să se convingă că sunt în regulă și că sunt... Atunci s-a întâmplat că vorbea Angelo Miculescu despre agricultori și nu știu ce, corbul a început să latre și Ceaușescu i-a zis, băi, Angelo, taci din gură, că zice, nici corbul nu te crede cu recoltele. Bun, deci avea replici. Foarte tare. Da, aveți informații legate de modul în care, bine, folosesc un termen care poate nu e potrivit, Nicolae și Elena Ceaușescu îi bârfeau pe acești lideri occidentali? Nu. De exemplu, mie mi se pare, sunt absolvent de istorie, din perspectiva asta poate îmi permit să vorbesc, să introduc anumite nuanțe în joc. Mi se pare că a fost mai impresionat de vizitele din China și Coreea de Nord decât de vizitarea Londrei sau a Washingtonului sau din deplasările acestea occidentale. Știți cum îi privea pe vestici? De ce n-a ales modelul ăsta, iugoslav mai degrabă decât modelul maoist? El nu bârfea. Ea îi bârfea. Ea, de exemplu, nu le înghițea pe Deng Xiaoping pentru că o băgase la pușcărie pe nevasta lui Mao și zice ăsta să bage pe... Și nu îl mai înghițea pe care ea a apreciat-o tovarășa Li sau nu mai știu cum o chema și nu îl mai înghițea, a venit la un moment dat în vizită în România, pakistanezul, generalul pakistanez, Ziaul Haq.
cu o nevastă cam amărâtă, cam neajutorată, cu un copil handicapat, cu nu știu ce, asta Ceaușasca se uita cu un dispreț total. Și uite, ăștia parcă sunt împiți. Și a ajuns ăsta să-l omoare pe Ali Bhutto, pe prietenul nostru, primul ministru al Pakistanului, care era o personalitate, un tatăl lui Benazir Bhutto, care a fost și a... deci nu înghițea pentru că îi strica să ei niște prieteni. Dar apropo de lideri occidentali, aveți el informații? Nu bărfea pe nimeni, n-a bărfit niciodată pe nimeni. Vreau să vă spun că el n-a vorbit rău vreodată nici măcar de regele Mihai. Deci când regele Mihai și-a dat în petec la Budapesta cu Transilvania și chiar în 89, da, nici atunci n-a reacționat. A fost, mă rog, a fost și o legendă cu Valentin și cu, și cu una dintre fiicele sale, dar nu știu, nu cred că e adevărată, dar el niciodată, să vă uitați în documente, niciodată nu l-a atacat pe regele Mihai și din câte bag seamă, nici regele vorbește de dictatură, de perioada întunecată, de nu știu ce, dar nu vorbește despre Ceaușescu. Însă pe mine ce mă impresionează de la... De ce era interesant? Pentru că noi mergeam la începutul unei primiri sau a convorbirilor. Asta este în cred că era în Coreea de Nord. Să vă spun ce a fost cu Coreea, da. Deci mergeam 5 minute la primele schimburi de păreri și de nu știu ce. Și pentru mine e interesant că ieșeam și îl vedeam, îl așteptam până se terminau convorbirea și îl vedeam supărat, vesel, chestii. Și acum, citind stenogramele acelor discuții, îmi dau seama, e spectaculos să trăiești retrospectiva asta, da, este... Dom'le, și îmi dau seama cam cum mergeau lucrurile acolo, dar ca replică, era foarte documentat. Ăsta, un președinte, Shamir, cred, spunea că avea o memorie extraordinară și că știa toate componentele armatelor din țărilor arabe și le spunea israelilor: domnule, nu vă puneți cu ăștia, că sunt blindați. La arabe le spunea: nu vă puneți. Dar foarte interesant că el n-a fost niciodată în Israel. Asta pentru mine e o enigmă. Deși a întreținut relații cu Israel. A avut relații excelente. El nu că n-a fost antisemit, dar prima lui întâlnire cu un lider arab a fost cu Golda Meir când s-a dus în 70 în America la sesiunea ONU și după care, după aia Nixon a făcut o vizită spectaculoasă acolo. Și un deceniu el a pregătit acordurile de la Camp David și la Camp David, anual el s-a dat, îi spunea lui ministrul externe israelian, Moshe Dayan, știi Moshe, zice, dacă nu era prietenul al nostru din România, Ceaușescu, noi nu eram azi aici. Deci Ceaușescu a fost folosit, practic, ca un fel de canal de comunicare între americani și El avea inițiativa. Eu am văzut stenograme cu întâlnirea cu Carter, de exemplu. S-au întâlnit în primăvara lui 78 și spunea: de aici plec, voi pleca în China și plec de asemenea merg la Moscova. Domnul Ceaușescu, vă rugăm, în măsura în care puteți să ne spuneți ce e interesant acolo, cam cum merg lucrurile, vă rugăm să ne informați și pe noi. Se ruga de el, iar chestiunea, dincolo de blocadă, că a fost o blocadă în anii 80, dar s-a întâmplat o chestie nemaipomenită. În 83 a venit aici George Bush, tatăl, mă rog, viitorului președinte american. Viitorul președinte american, era vicepreședinte al lui Reagan. Noi luasem prin clubul de la Paris 50 de milioane de dolari și am cerut, pentru că era perioada grea și cu datoria externă și cu nu știu ce, și am cerut o păsuire să ne mai... Și americanii n-au vrut. Au aflat pe căile lor că Ceaușescu este foarte supărat. Și în convorbiri, Bush a spus: domnule Ceaușescu, să știți că avem o veste bună pentru noastră, lăsăm și creditul, vă dăm și alte credite și în condiții avantajoase. Și ăsta a zis, asta mi-a spus Ștefan Andrei, dacă vom mânca pietre și nu mă mai împrumut de la voi. Și zice, vreau să spun ceva, să știți că România are toate condițiile și are tot ce îi trebuie ca să facă bomba atomică, dar nu o face pentru că noi suntem pentru folosirea atomului și a energiei nucleare în scopul pașnice. Ăsta a ieșit, Bush a ieșit de la convorbire: domnule, chiar puteți, îi spunea lui Ștefan Andrei. Ștefan Andrei era terminat. Ce îi spune domnului președinte? Cu ce îi... Domnule, era nebunit și le-a intrat cu bomba atomică. Cum a fost? Cu bomba atomică
s-a primit o ofertă din Pakistan. Pakistan aveau creiere în cercetarea nucleară. Noi l-am avut pe Hulubei și acum, pe timpurile astea moderne, am auzit voci care vor să-l scoată pe Hulubei din istoria științei românești, pentru că a fost rector pe vremea lui Antonescu. Cum se întâmplă și cu Vindilă Horia, cu, și cu toți ăștia, cu Mircea Vulcănescu? Și, domne, și i-a refuzat. Iar în ceea ce privește Banca Țărilor în curs de dezvoltare... Nu, mai puțin. Deci, practic, Ceaușescu a avut această posibilitate, pentru că despre bomba atomică s-a tot vorbit. A avut această intenție? A avut această posibilitate. A avut această intenție sau... Nu, n-a avut. Nu. N-a vrut. A vrut să-l sperie, l-a enervat și a vrut să-l sperie și să-l potolească. Nu, niciodată. Pentru că a făcut și niște manifestații. Nu vrem bombe nucleare, nu vrem... Și erau niște muncitori din București care nu înțelegeau lozitnici și spuneau nu vrem pompe nucleare, nu te strigau pe... Iar asta cu Banca Țărilor în curs de dezvoltare, care a dus la căsăpirea lui, eram încuveit. A ieșit Ștefan Andrei de la convorbiri. Ștefan Andrei, pentru cei care nu știu, a fost ministru de externe. O capacitate, un tip spectaculos, să vă spun. Era căsătorit cu celebra actriță, Andrei, pe care se pare că o invidia Elena. O invidia Elena, da. Bine, și el exagera un pic invidia Elenei Ceaușescu. Ea era actriță, mă rog, ei erau austeri, adică spune un tâmpit că avea amanți pe Bobu și pe, nu știu mai cine, Elena Ceaușescu, și că la un moment dat unul de la securitate spunea că a văzut el cum doctorul Schechter, ăla care era doctorul lor, îi ținea mâna pe fund de Elenei Ceaușescu. Doamne ferește! Asta mi-a zis-o mie. Da, asta e... Dumitru Burlan. Nu, Dumitru Burlan, care era în corpul de pază al lui Nicolae Ceaușescu, în direcția 5-a. El a fost, n-a fost ce spune, nu era. Domnule, ăla nu suporta să trimite pe altul în locul lui la viste și la nu știu ce. Ne amintim că Burlan a fost șeful corpului de pază al lui Nicolae Ceaușescu. Da, dar nu merge, el spune că făcea viste pe București și mergea pe post de Ceaușescu. Mi-a sugerat că Schechter, acest doctor care ar fi avut legături amoroase cu Elena Ceaușescu, s-a sinucis între ghilimele. Nu, a fost cu el a fost sinucis. Da, cu el a fost altceva. Cu el a aflat securitatea și mi-a povestit translatorii lui Ceaușescu că de câte ori mergea în vizite în străinătate, mai ales în țările arabe, s-a interesat ce a fost la convorbiri, pentru că sigur că ei nu intrau. Era prea curios. Și atunci securitatea s-a prins. Probabil că l-au anchetat, ceva s-a întâmplat, că s-a aruncat de la etajul, nu știu care, de la Spitalul Floreasca. În orice caz... Dar s-a aruncat așa cum se aruncă ăștia lui Putin, care adversarii lui Putin? Bă, nu pot să-mi dau seama, nu pot, adică nu pot să, dar ce știu este această chestiune pe care mi-a spus-o Ion Stănescu, care a fost șeful securității, mă rog, în anii 70, un om... Un om. Revenind la perioada asta, de ce credeți că Ceaușescu, de exemplu, că am întrebat, n-a optat pentru modelul iugoslav mai flexibil, mai a socialismului cu față umană? Și după aceste vizite, nu știu dacă au avut un impact atât de major asupra lui din Coreea de Nord și din China, s-a schimbat cumva macazul și a impus acest cult al personalității care a dus la o Românie foarte tristă și cenușie. El pe mine m-a De ce nu a optat pentru modelul lui Tito? Pe mine m-a surprins că n-a ținut la țărani. El a fost, mă rog, nu i-a ajutat cu absolut nimic, dimpotrivă. Aici a fost radical și greu de înțeles cu țărani. Dar în ceea ce privește Tito, el n-a mers mai departe, deși a avut oarecare tentative, n-a mers mai departe pentru că era frică de ruși. Cum s-a temut atunci cu ieșirea din tratatul de la Varșovia, așa s-a temut tot timpul să meargă mai departe. S-a închistat regimul lui Ceaușescu, s-a închistat pe măsură ce Occidentul îl izola. Și vreau să vă spun, am citit acum, am găsit o broșură cu plenara CC al PCR din noiembrie 71, după tezele, după schimbarea macazului cu realismul socialist și cu nu știu ce, și acolo a luat cuvântul tatălui Petre Roman, care spunea strălucitul, focul aprins de domnul de Toar Ceaușescu este de ne, cum să zic, e superb, e nu știu ce, și zice, România
am făptuit tot ce puteam făptui. În România nu mai este cale de o altă revoluție. Nu ne rămâne de acum încolo decât să perfecționăm ideologia, conștiința, nu știu ce, ca Peter Orman. Fisul să se laude că a fost o revoluție. Pe atunci au dreptate ăștia care spun că a fost o lovitură de stat. Dacă după Taicăsu nu mai era posibil o altă schimbare radicală în societatea românească, înseamnă că aia n-a fost revoluție. Și probabil că n-a fost, din păcate. Bun, într-adevăr, am niște informații, bine, sunt publice, au fost publicate de istorici. Potrivit cărora Elena Ceaușescu a fost foarte marcată de vizita din China din 1979, au fost 9 zile acolo, da, în care Ceaușescu a fost primit de Mao Zedong deosebit. Da. Ceaușescu a devenit fana soției lui, lui Mao Zedong, da, soție care avea un rol important în statul chinez. Da, da, da. Și atunci probabil a dorit și ea să aibă o pondere mai mare în aparițiile publice și alături de Nicolae Ceaușescu. Cumva Nicolae Ceaușescu e de vină că și-a făcut soția atât de importantă. Și din momentul ăla, regimul parcă a luat-o pe o cale mai rigidă. În vreo 4-5 ani, de prin 1975, lucrurile au început să se strice. În anii 70, România era o țară fără probleme, raționalizarea alimentelor, cu un aspect relativ occidental, să zicem. Lucram la CC, ședeam în Dorobanți și veneam către casă. Și la un moment dat văd coloana lui Ceaușescu oprind în fața unei cofetării, a coborât un aghiotant, a intrat în cofetărie, s-a întors și a plecat mai departe. Și a doua zi l-am întrebat pe aghiotant, de ce v-ați oprit acolo la? Și domne, era o coadă imensă, într-adevăr. Păi zice, era coada imensă și la ce crezi că era coada? La bomboane cubaneze. Și zice, cum domne, zice, am ajuns să ne umilim pentru bomboanele cubaneze. Eu cred, este părerea mea personală, am și argumente, dar nu vreau să dau niște nume ale unor oameni care probabil că m-au și apreciat și pe care și eu am apreciat, dar care au jucat dublu cu el, oameni la care nici nu te așteptai, adică care nu i-au fost loiali. Deci, spuneți că Ceaușescu nu știa prin ce treceau românii? Cred că multe lucruri se ascundeau. Vreau să vă spun o chestie spectaculoasă. În 1985, generalul Olteanu, care era ministru apărării naționale, a venit de la Moscova și a fost schimbat din funcție. Și noi am auzit, eram la partid atunci, am auzit că Gorbaciov i-ar fi dat o masă, l-a îmbătat și că Olteanu a zis că face o chestie împotriva lui Ceaușescu. Ceaușescu a înregistrat informația, era făcută de securitate, ce spune, și în colaborare cu rușii. Și l-a schimbat pe Olteanu și l-a făcut primarul Bucureștiului. Știam, asta vreau să spun. După ce l-a schimbat, fusese aici un american important. Avea acest principiul rotației. Cu Olteanu a făcut-o inteligent ca să creadă rușii că a intrat în jocul lor. Și fusese aici un mare general american, Reagan, după ce l-a schimbat pe Olteanu, i-a trimis un mesaj lui Ceaușescu în care spunea că vizita amiralului nu știu care s-a bucurat de succes și de-abia așteptăm vizita domnului ministru Constantin Olteanu în America. În momentul, încă era în funcție Olteanu, domne, când i-am arătat mesajul ăsta, eu l-am descoperit în cărțile domnului Iacobescu, când i-am arătat acest mesaj, Olteanu mi-a fost un șef la care am ținut enorm și deși părea foarte, foarte rece și foarte sever și un prieten adevărat, după 89, am ținut el ca la un frate mai mare și i-am arătat textul, cât era de puternic, i-au dat lacrimile și zic, dom'le, dar cum vă schimba Ceaușescu din moment ce americanii vă așteptau acolo și cred că aia ar fi întors cursul evenimentelor. Da. Și zice, băi, eu cred că nu i-a arătat-o. Nu cred că i-a arătat cei care trebuiau să-i arate acea telegramă, nu i-au arătat-o pentru că altfel nu-l schimba din funcție, l-a lăsat să se ducă în America și nu știu ce. După aia, Alex Racovicianu, care e un băiat excelent, a descoperit niște în arhivele CIA-ului, care s-au fostul șef al ziarului Guardianul. Exact, un băiat minunat, ne-am cunoscut în câteva împrejurări, și a descoperit în arhivele în CIA, care se desecretizaseră, o telegramă din 86, în care se spunea că unul dintre posibili urmași și cel mai sigur al lui Ceaușescu este Constantin Olteanu.
Deci tot jocul ăla și toate, iar Olteanu mi-a confirmat astăzi asta, am avut indirect cu Nicu, că vă spuneam că am avut o relație cu el și cred că am contribuit, acum o să zic eu lumea că sunt lauderos, cred că am contribuit la sporirea imaginii lui Olteanu în ochii, în ochii lui Nicu, care avea influența asupra lor. În orice caz, Olteanu mi-a spus că într-o discuție ce au știți cu, zice, să vedem ce facem după alegerile din martie, trebuia să fie alegeri de, în Parlament pe, în martie și vrea să vedem ce facem. Ce în, în 90, dar asta ai spus în 89. Da. Și când urma ca Olteanu să fie prim-ministru sau chiar șeful partidului. De ce? Pentru că Ceaușescu a fost foarte bun la, în 1989, în tot cursul lui 80. Și își pregătea cumva ieșirea. Își pregătea ieșirea. Asta știu că a fost foarte bun la... Bine, de și la... în contextul în care în blocul socialist se întâmplă să rătute. Deci, de la medicul, de la ultimul ministru, ultimul ministru al sănătății, da? Care, când aveam de unde să știm, un cer de sân știa, Victor Ciobanu, a cărei soție ne-a fost colegă de facultate și mi-a spus că i-a mutat cu casa lângă primăvări, că îl vegheau toată ziua și toată noaptea. Era foarte obosit, nici nu mai venea la ce pleca acasă la prânz, dormea, venea mai târziu, pleca mai devreme și asta l-a vegheat cu o devoțiune extraordinară. Și la un moment dat i-a spus lui Olteanu, dar Olteanu nu știa, eu i-am atras și a spus să vedem ce va fi cu tovarășul. Îi vorbea ca și cum și el știa despre ce e vorba, dar să știi că în orice caz nici eu și nici Nicu nu-i vom lua locul. Deci asta, i-a spus lucrul ăsta. Iar primul semn pentru mine că Olteanu era în vizorul și era great și în străinătate, a fost că îl vedeam din ce în ce mai des pe postelnicul la cabinetul lui și un zvon pe care mi l-a povestit tot el, că s-a încercat o diversiune și făcută de către, de la nivel înalt al securității, că el este, în 89, că el este amestecat într-un complot pentru răsturnarea lui Ceaușescu. Nu era genul, Olteanu era patriot, dacă nu-i convenea. S-a vorbit de acest complot în care ar fi fost implicat și Nicu. Da, da. Nu, dar asta... La indicațiile lui Gorbaciov. Da, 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 da. Dar vă dați, nu, dar Olteanu a fost, era între puține oameni care nu vorbea de rău pe Elena Ceaușescu, pentru că Olteanu avea ținută, avea replică pentru orice chestiune, era foarte sobru, era pe placul lor și nu i-a dat prilej să îl beștelească. În schimb, pe Bobu, când o apuca, o să vă povestesc dacă mai avem timp, din tâmpinul scotea și din... Elena vorbea. Da. Ce a căutat Bobu în anturajul lor, Emil Bobu? Și din cauza mea, domne, vine Miteu, mă iertați, da, suntem înainte de sărbători și cred că e mai interesant așa. Vine Mitea la mine și băi, trebuie să... Cel mai greu material de făcut erau comunicatele Comitetului Politic Executiv. Greu. Îți dădeau documentele de acolo și trebuia să faci o sinteză pe care o vedea Ceaușescu. Alea erau văzute de Ceaușescu, știți? Și l-a chemat Ceaușescu pe Bobu și a spus, dragă, să fie așa, să fie în ordinea asta, să fie nu știu ce, să fie, uite așa. Dom'le, și mi-a dat mie materialul, mi-a dat sarcină să fac materialul. Și eu, mie nu mi s-a părut logic înșiruirea și am schimbat-o. Mitea m-a crezut pe cuvânt, s-a dus cu el la Bobu, Bobu e entuziasmat, s-a dus la Ceaușescu și aia a văzut că nu i s-au respectat indicațiile. Tâmpitule, chestii, ce bă, nu ești în stare? Ăla... Probabil că i-a spus că l-a făcut el materialul, că n-a avut coraj să-i spună că e unul Avram care ăla m-a păcălit. Domne, un an de zile venea Olteanu și îmi spunea, iar m-a întrebat Bobu, iar m-a întrebat. Și într-o seară primesc la 10 noaptea telefon de la cabinetul lui, ce mâine dimineață să fiți la 7 acolo. N-am dormit toată noaptea, eram într-o relație relativ de prietenie cu el, cu Olteanu. Relativ, cât poți să fii prieten cu un șef și militar, că până nu mă încheiam și nu știu ce, nu, după aia mă destindeam. Câteodată mai îmi dădea și câte un par de whisky când era, când avea... Dom'le, și mă cheamă la 7 dimineața, băi, ce te-am salvat. Un om extraordinar. Cum toți secretar? Păi zice, mi-a cerut Bobu o propunere din partea activului partidului pentru Festivalul Mondial al Tineretului și te-am propus pe tine și a fost de acord. Și așa am ieșit din gura lui. După aia am aflat că mă propusese în Comitetul Central și tot m-a lucrat Bobu, că m-a scos de acolo prin unul cu care era el apropiat, mă rog, o istorie întreagă și care știu că era general. Bobu oricum a fost considerat un fel de etalon pentru insuficiență mentală. Nu era tâmpit, nu era, era foarte viclean. Probabil că nu era nici chiar așa de prost, cer scuze, pe când s-a speculat. Era foarte viclean, era foarte... Mie mi s-a părut că ea era mai simpluță, nevasta, care l-a mandat ministrul justiției decât el. Bun, revenind la cei doi, la Nicolae și Elena Ceaușescu, care au avut o perioadă de glorie.
Da. El, în mod deosebit, întâlniri cu mai mari lumii occidentale, întâlniri cu șefii lumii arabe, relații bune cu Israelul, relații incredibile cu Partidul Comunist Chinez, da. Și cu avantaje economice reciproce, relații incredibile cu regimul nord-corean. Ceaușescu a fost, a avut niște calități totuși clare de diplomat sau de negociator, mai degrabă. Lucruri pe care la un moment dat istoricii, pe care istoricii le vor consfinți, să zicem, în anumite abordări, le vor confirma. Este inimaginabilă perioada aia. Deci, dacă îi spui cuiva, îi povestești cuiva care nu știe, care habar n-are, nu crede. Și acum sunt elitiști ăștia pe care nu-i scoți din șabloanele lor pentru nimic în lume. A fost fabuloasă de neimaginat. Nu se poate imagina. A fost cea mai, după părerea mea, cea mai prosperă perioadă de politică externă din istoria României. Astăzi avem o diplomație cu minte. Nu există. Modestă, nu există, da. Și care este, cum să zic, face de rușine pe unde nu face nimic. Păi, dar, domne, chestia asta de care vorbeați cu doamna Șoșoacă, domne, cum, domne, te baci tu prim-ministru și iei apărarea unei ziariste anonime? Păi au murit. În Italia au fost omorâți amărâți de oameni. Li s-a dat foc. Din țigan nu i-a scos. N-am intervenit niciodată. I-am lăsat pe cont propriu. Și acum, pentru că și acolo lucrurile sunt, ce spuneați și cu Robert Turcescu. Adică a fost o provocare, este clar că a fost o provocare. Dar și revenind la Ceaușescu și la Irina Ceaușescu, eu, de exemplu, eram elev. Da. La un moment dat a venit Ceaușescu la Râmnicu Vâlcea. De acolo sunteți, da? Da, din Râmnic. Și ne-au pus, înainte să vină el, să facem practică la niște cooperative. Uh-huh. Am pus cartofii, țin minte, strat de vreun metru de ăsta înălțime, unul peste altul. Era imposibil să crească așa ceva. Da. Dacă știi puțin agricultură. Deci erau să straturi puse de băieți cu aduși cartofi de pe la toate cooperativele, pentru că urma să viziteze una, pe la Grădiștea sau nu știu unde a vizitat. Adică, oricât de, detașat ai fi de realități, el era și de la țară. În momentul în care vii și vizitezi niște chestii genul ăsta, chiar dacă vezi alimentarele sau aprozarele pline, cu mărfuri din abundență pe acolo pe unde faci vizita, e normal să nu-ți dai seama că aici e un fake, e un fals ordinar. Dom'le, acolo era o nebunie, el era copleșit de aplauze, era ca într-o magie, era... Se spune că Elena, de câte ori îi vedea pe oameni stând pe la cozi, pe în București, pe unde mergea, spunea, uite, șobolanii și așa mai departe. E o mitologie, o legendă? Nu, el era conștient. I-ați surprins vreodată în astfel de discuții despre oameni? Ce m-a șocat, eram la Craiova și a sărit un om să-i dea o scrisoare și ea din garda lui l-au dat deoparte cam brutal. Dom'le, și atâta i-a obrăznicit și atâta i-a... Asta era la începutul anilor 80 și Ceaușescu. Ca după aia, la Pașcani, să vină o puzdere de oameni care îi dădeau scrisori. L-am văzut că se enervează. Măi, dar ce vor ăștia? Ce îi spunea lui Curtișanu? Dar ce vor ăștia? Ce se întâmplă? Ce nu știu ce? Și zice, m-am săturat. Și atunci am avut... Eu am avut... Parcă mi s-a făcut pielea de găină. Și zic, domnule, s-a schimbat cei cu el. Ea cereau case. Lui raportau că i-au dat, dar în orice caz nici nu-i convenea. Adică nu mai suporta, nu mai... Și îmbătrânise și... Scena aia m-a marcat profund, adică zic, domnule, e clar că omul nu mai are răbdare pentru toți. Mie spunea Ștefan Andrei, zice, băi, eu n-aș putea să fiu niciodată ca Vadim, de exemplu, să controlezi un partid, să ai privirea asupra lui, să ai nu știu ce, dar ăsta, domnule, ăsta citea zeci de pagini dimineața și le citea, adică știa totul. Dar, și apropo de agricultură, mă rog, fie vorba între noi, niciodată nu o să mai avem producțiile agricole de atunci în condiții irigate în viitorul... Am reușit, uite, în viitorul, greu. Dar mi-aduc aminte că eram la secție și trebuia să dăm producțiile să apară în ziar și le mai trăgeam din cont de acolo. 18, e prea multe, prea nu, le mai... Aia a fost o chestie... E clar, propaganda... Propaganda a fost, unul dintre factorii care probabil l-au îndepărtat foarte tare pe Ceaușescu de populație. Trebuie să vorbim și de datoria externă pe care a plătit-o. Se spune că Ceaușescu a fost foarte marcat de situația Poloniei, care în anii 80, pentru cei care nu știu, avea o datorie de 3 ori mai mare decât cea a României și polonezii trăiau foarte rău. Au avut o perioadă de niște ani în care au trăit foarte rău. Și a fost atât de speriat, ar fi fost atât de speriat de situația Poloniei, încât a luat această decizie de a plăti datoria publică externă a României. Însă nu i-a spus oare nimeni, nu l-a avertizat că va ajunge să aibă probleme
masive cu populația. Despre asta putem vorbi. Vreau să lămurim și altă. Dar vreau să vă spun că în perioada aia, atâta vă spun, în perioada aia am plătit datoria externă și am recuperat și cele 80 de tone de aur pe care el le vânduse ca să acopere asta. E, cum naiba a putut să facă toate lucrurile? Sigur că pe spinarea oamenilor, dar a făcut obiective economice, a plătit datoria externă și a avut și bani să aducă aurul înapoi, iar problema aurului românesc este o enigmă care vine din 1917 și nu se va termina niciodată. Văd că scriu, apar fel de fel de cărți de chestiunea asta. Există informații inclusiv că Carol al II-lea a vrut să trimite, nu știu dacă l-a și trimis, a vrut să trimite aurul în America. Și aurul în America nu s-a mai întors niciodată, cu vreo 6 milioane de franci elvețieni, care erau fabuloși la vremea aia, au ajuns la un comitet național român în exil, condus de Bișoianu, care a fost ministru de externe după 44. Adică și lucrurile astea... Și acum aurul românesc unde este? Aurul românesc e la Londra. E la Londra, nu? În timp ce ungurii și polonezii își repatriază aurul și cumpără aur și îl țin în țară. Da. Noi îl avem în continuare. Antonescu avem, a spus la proces, aveam de la 180 de tone de aur cât avea România în 1940, am ajuns la 400 de tone în momentul ăsta, în momentul procesului. Omul care s-a ocupat de recuperare, care acum este martirul, care se ocupa de un economist foarte bun, a fost Mircea Vulcănescu. El, diferența de aur, diferența asta de în volumul total de aur, se datorează lui, pentru că el a avut sarcina și nemții au fost corecți atunci, adică tot ce l-au plăteau și s-a putut cumpăra și aur. În perioada lui Mihai Antonescu a primit o propunere de la Otulescu. Otulescu era guvernatorul Băncii Naționale, era liberal, a fost singurul politician pe care liberalii l-au trimis la Antonescu să-l ajute. Pentru că știți că nu au vrut colaborarea cu Antonescu, nu știu ce. Și el a propus trimiterea în Elveția a 60 de tone de aur, de care nimeni nu știe. Deci nimeni nu știe. Și despre aceste 60 de tone mi-a vorbit chiar generalul Olteanu, că știa ceva despre ele, dar a căror urmă s-a dispărut. Cât aur am pierdut, dacă toate aceste lucruri vor fi confirmate de istorici, da, pe diverse canale, căi și așa mai departe. Bun. Ne întoarcem după câteva minute de publicitate. Vom vorbi în continuare despre Elena și Nicolae Ceaușescu din altă perspectivă, pentru că sunt multe lucruri de întrebat. Uite, am auzit tot felul de legende. Chiar și Pacepa, după ce a fugit din țară, a lansat câteva, dar nu răspundeți acum. Da, da. Nicolae Ceaușescu, de exemplu, toate costumele erau arse după ce le purta o singură dată. Avea mai 30 de cămăși, vă spun eu. Da, vorbim despre asta. Cum a reacționat după perioade precum, după situații precum Brașov 87? Vorbim de plata datoriei externe, sunt câteva elemente pe care chiar vreau să le lămurim. Dacă e adevărat că Nicolae Ceaușescu a împușcat mai mulți țărani în procesul de colectivizare, ce știți despre asta? Da. Mai sunt și de ce, despre ruși și relația cu rușii, trebuie să lămurim anumite aspecte. Cultul ăsta al personalității, despre câteva dintre legendele urbane din această perioadă, pentru că sunt spectaculoase, vom vorbi în câteva momente, rămâneți alături de noi.